Salutare tuturor și bine m-am găsit la un episod de Skywars. Dacă vă place această serie, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe pentru mult mai multe videoclipuri. Sigur vă întrebați de ce nu este pe full screen. Pentru că dacă dau să apăs F11, mare belea, nu știu ce are o problemă și îmi dă o eroare și mă scoate din el. Dar acum ce să fac? N-am ce să fac. Și vom juca așa. Contează ca noi să jucăm bine, să fim buni, este... Hai că sunt bun. Perfect, Enderpearl. Vrea ăla să vină pe mine? Crezi că are tu pe ăla să vină pe mine. Paoleu! Asta mai e de aici? Da. Pe lângă. Hello, darkness, my friend. Nu m-a auzit nimeni. Surprise, motherfucker. Am spart. Nici o sabie nu m-a apucat să-mi dea, mă, frate, serios? Sabie cu Sharpness 2 avea omul. Da, încoa. Așa, clasă cu protecție 3, eu cu ce am? Protecție 3, protecție... Lasă așa. Power 3, respect. Mergem pe ăla. Hai că se bat, hai că se bat. Unde e ăla? Ah, Mihai! Copilul nu mă știe. Surprise! Foame, ce lag are! Sigur nu e lag. Nu! Mamă, ce lag avea omul! Și-o zdobitoc. Aici îmi fac așa. Hai să mă piși pe măta. Mă piși pe măta. Mamă. Bă, dar dacă mai aveam Golden Apple era bine, mă, frate. Că jucasem destul de ok match-ul ăla. Mă oftic rău. Că putea să fie match-ul meu. Asta e, n-a fost să fie. Dacă aveam măcar încă un Golden Apple era perfect. Ia uite, pe la Bitalent. Da, e lag pe server? Nu. Măcar dacă aveam 4 Golden Apple-uri meciul trecut. Un chestplate? Hai că chestplate dacă e. Care mă prostul care dă cu arcul? Bă, dar omul-i prostul, mă dă... Doamne-i ciung rău. Eu o săgeată i-am dat și l-am nimerit. Poțiune de swiftness. Ok.
What the fuck? Nici nu arăta că trăgea. Ok. Este. Dar n-am carte. Shit. Ba da. Da, e inviolul ăsta încoa. Îl fac din arpă ăla, dar merge. Mamă, ce prost e copilul ăla. Bă, da, să nu vină la pe mine. Mă piși pe el. Uite, asta nu pot să înțeleg. De ce căca nu merge? Mă piși pe el. Hai, mă, vină cu că e șmecher. Bravo, bravo, dai după el. Arde-l. Bă, nu pe mine, bă, futus, mă. Dă-i în el, arde-l. Aoleu, aici din joc, omul. Dar eu nu pot să plec din cauza lui ăla cu arcului de pișat. Ei, de mai dai tu. Haide. Și așa ești ciung. Unde e? În voi, parcă vezi. Ha, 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 aoleu. Nu! Am încercat să fac o smecherie, dar nu mi-a reușit. E ăla care face gen speed bridge. Face așa repede în sus. Am încercat și o, dar nu mi-a ieșit. Câte kilori am de curiozitate? 65, foarte puțin. Da, dar nu mă joc de foarte mult timp. Uite, am dovadă. Stați, profil. 15 ore. Adică nu joacă mult. 65 de kilori pentru 15 ore. De fapt, trebuia să am mult mai multe, da. Trei, 2, 1 și... Flame. Mamă, dar ce loot bun mi-a dat, frate. Fii atent. Hai! Mă bag și eu. Mar și acolo te zogoz. Când și-a făcut, mă, viața full? Mar și când și-a făcut, mă, omul viața full? Aoleu, e harta asta în care trebuia să iau locul 1. De data să-l iau. Uite-l pe Gabi. Filmăm după și un episod de Bill Battle, ce ziceți? Filmăm. Și vreau să vă spunem că facem o serie nouă de... Vă las puțin acolo în comentarii să scrieți, să puneți pauza acum repede, să scrieți
Ce serie credeți că facem imediat după, gen după episodul ăla de Build Battle ce o să postăm? Ce credeți voi? Începe cu P. Să duceți-vă repede, puneți pauză și ziceți acolo blocuri. Hai, gata. V-am lăsat prea mult. O să filmăm PUBG. Ce să auzim, mă? Aha, șarpe, unde ești? Vii pe mine, te și omor, dă-te trecu stea. Bă, mă, nu și-a... Crezi că-s prost? Mă piși pe tine. Oleu! Și eu! Mamă, ce poțiune? Regenerare, regenera mi-ai viața. Haide, regenerează-o. Bă, dar omul prost rău, că s-a aruncat, a venit pe mine și el. Cabum. Fa, ce prostie. Hai, vină cu. Morman! Morți. Nu mai am poțiune de am goldone. Haide, haide, haide. Zi în care... Casca nu n-are. Căcat! Sharpness 2 am și eu. Protection. N-are cască, shit. Mai suntem 3 jucători, care? 3, adică eu. Bă, ești nebun? Unde sunt ăștia? Bine, gen se pot pune și spectatori. Bă, unde sunt oamenii? Copiii. Ok. Nimic. Nimic. Uite un creeper. Na, eu dădeam să le ștab acum, dar... Ah! S-a luat! Vino acolo. Unde ai dispărut, frate? Ia uite-l. Gata, m-a spart. Cască, cască, cască. Bă, dracu, că n-are. Chest plate, fac, bătoși. Na. Bă, cască, mă, n-are. Sharpness. Swiftness. Mai suntem 2. Unde? Gen 2. Eu știu încă unul, domnule. What the fuck, s-a auzit. L-am văzut. Ba, nu? Ha, ba, da, uite numele acolo. Mă sta afecat, cred că îl bat cu pumnii pe ăla. Ar fi să fiu un mare dobitoc să mă omoare. Bă, frate, cât de pârliter să fiți la asta. Stai, fii atenți. Fiți atenți.
De ce nu pot trage cu arcul? A, pentru că Mihai nu mai are săgeți, e clar. Bang. Ue. Ce ai făcut, boss? Ui. V-am spus că trebuia să câștig meciul. Bă, dar nu-mi place mapa asta deloc. Ești de pe ea, Mihai, să... Gata, asta e mai șmecheră. Băgăm după... Am spus că băgăm Build Battle și după Minecraft băgăm un episod de CSGO cu un prieten de-al meu. Dar nu CSGO match, misiune. Să vedeți acolo. Treabă bună. Treabă bună, adevărat, că nu mi-a dat mai nici pic de armură din chestul ăla, dar acum mi-a dat. Și vă mai readuc aminte în caz de ați uitat, la 50 de abonați facem live. A, te mânca pe tine așa în funduleț, să vii tu pe mine. Ia uite tu, mânca la mama! Bă, la iară mapa asta nu mai vreau pe ea. M-am plictisit de Jinsu. Crumble, nu. Nu, Jinsu. Vreau pe Crumble. Aoleu, o altă mapă de căcat, dar hai. Nu mai contează, las. Hai că ne face full iron. Da, e clar. Se pare că... Ce archi ăla? Pau. Hai, băteți-vă voi, eu v-am cam lăsat așa, nu știu cum să zic. Bă, ia mai duceți-vă-ți dracu să vă ia, mă. Mânca... Am scăpat, să mor tu. Amoară. Bă, du-te în... Mai jucam un match și închidem și noi episodul. Adică asta. Ultimul match și ultimul win. Ia să vedem. Câștigăm. Pe mapa aia să mă dacă mai mă duc în mijloc. Mai dăm unul. Oleu!
cât de părlei să faci, să fii să faci chestia asta. Am să fiu și eu de la tryhard care prinde sabie, prinde Ender Pearl, se duce repede pe 1. Dar nu mai reușit. Pentru că nu pot să fiu tryhard. Fiți atenți câți player suntem. Nici nu pot să numeri. Mamă, ce m-am căcat pe mine. Tu-s copilul mătii. Cred că așa m-a înjurat și ăla când i-am făcut chestia. Mi-a și trecut. Ia uite mă, mâncați și că nu mai am viață acum. E, de nu mă duc eu pe el. Vă să-mi iau acolo sabie sau mi se păr mie. Nu. Dați fiate că vine el. Să mă piși pe morții tăi de părlit. L-am spart, mă. Nu că mor. Nu mor. Fraiere. Am crezut că mor. Dar n-am murit. Eu nu mor niciodată, se știe. Avea și sabie de regenerare, perfect. Gata. Ia să masa de lângă noi, vecinul mai e? Nu mai e. Bă, da, ce venise omul pe mine croit. Salut, lasă că stai bine acolo. N-ai lag deloc, știi ce zic? Bă, copilul-i lăguit, rău, pe creier. Să mă piși pe lagul mătii. Bă, ce lag avea! Da, mă, fraților, și cam atât a fost cu episodul de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și de subscribe. V-am pupat cu voi, a fost Mihai.